Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi tot cu numești de multiplayer. După cum cred că ați observat, am schimbat intro, numele, poza și toate detaliile despre contul meu de YouTube. Și le-am schimbat pentru că am spus în episodul trecut că nu voi posta numai cu Call of Duty. Și aveam la nume Cash și cum să mă căutați, de exemplu cum să-mi căutați contul de YouTube, aveam Call 1 of 3 Duty. Și am schimbat pentru că nu se merita, adică nu era pe aceeași poziție ca și cu contentul pe care îl fac eu, adică de gaming. Și acum am schimbat și ăsta va rămâne pentru tot. Mai urmează să schimb asta numele pe TikTok și pe Instagram. Și când o să le schimb o să apară din nou pe video, dar momentan cum de nu le-am schimbat, nu o să zic să mai dați follow acolo. Și doar vă reamintesc să dați un like, un subscribe și pe clopoțel dacă vrei să fii cu toate postările la zi. Îmi pare rău că acest episod este mai scurt, dar vroiam să vă anunț cu surpriza care va fi în episodul următor, care are treabă cu contentul de gaming. Așa că multă sănătate și toate cele bune. Cu voi a fost Novarex.